Eu sunt chiar omul invizibil. O să vă dovedesc de pe telefon, o să vă arăt de pe telefon. Da. M-am autofilmat cu telefonul cu Sony Ericsson, l-am în buzunar aici. M-am filmat într-un clip, eu căutam culorile. Pentru că sunt folosiți la BNR, la florile alea de pe bagnote. Și multe. Și devin invizibil. O să vă arăt, o să vă dovedesc. Dacă închid ochii, eu vă văd. Nu știu dacă vă vine să credeți ce vă spun. Și o iau de la început. Deci, eu sunt chiar omul invizibil. Da. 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 Sunt un aer, nu se vede. Deci nu se vede nimic cu ochiul liber. E ca o pâclă. E ca o pâclă. A fost un praf alcalin din Germania adus. Eu sunt chiar omul invizibil. Da. Sunt șmecher, nici la bască nu mă doari. Câtini cu floare, nici la pulă nu mă doari. Dacă închid ochii, eu vă văd. Nu știu dacă vă vine să credeți ce vă spun. Și o iau de la început. Deci, dădea cu undă prin zid noaptea și om. Dădea cu undă prin zid noaptea și om. Dădea cu undă prin zid noaptea și om. Eu sunt chiar omul invizibil. Da. Sunt șmecher. Eu sunt chiar omul invizibil. Da. Sunt șmecher. Eu sunt chiar omul invizibil. Da. Sunt șmecher. Eu sunt chiar omul invizibil. Da. Sunt șmecher, nici la bască nu mă doari. Câtini cu floare, nici la pulă nu mă doari. Dacă închid ochii, eu vă văd. Nu știu dacă vă vine să credeți ce vă spun. Și o iau de la început. Deci, ochii sunt împărțiți în trei. E albușul, retina și pupila. E ca o pâclă. E ca o pâclă. A fost un praf alcalin din Germania adus. Dacă închid ochii, eu vă văd. Eu sunt chiar omul invizibil. Nu știu dacă vă vine să credeți ce vă spun.